Banc cu Vasilică. Sună receptorul. Alo, familia Popescu? Da. Domnul Popescu? Da. De la maternitate vă sunăm, soția noastră a născut un băiețel. A, Vasilică, băiatul tati, copilul meu frumos și deștept. A, abia aștept să-l văd. Iese el fericit, se duce la maternitate, primul salon, salonul copii frumoși și deștepți. A, aici trebuie să fie băiatul meu, copilul meu frumos și deștept. A, abia aștept să-l văd. Intră el acolo. Vasilică, Vasilică, nu răspunde nimeni. Vasilică, Vasilică, nu răspunde nimeni. Bă, unde-o fi copilul, că aici trebuia să fie. Iese el de acolo, salonul copii urâți și deștepți. A, băieții deștepți, contracte cu statul, iese el ceva, nicio problemă. Intră el acolo. Vasilică, Vasilică, nu răspunde nimeni. Vasilică, Vasilică, nu răspunde nimeni. Bă, unde-o fi copilul? Nici aici nu e. Merge mai departe, salonul copii frumoși și proști. A, nicio problemă, îl fac actor. Intră el acolo. Vasilică, Vasilică, nu răspunde nimeni. Vasilică, Vasilică, nu răspunde nimeni. Ăsta deja îngrijorat. Băi, unde-o fi copilul? Unde-o fi? Iese de acolo salonul copii urâți și proști. Măi, nicio problemă. Asta e copilul meu, așa, îl iubesc așa cum e el. Intră el acolo. Vasilică, Vasilică. Ăsta deja panicat, mai erau 2 saloane. Pe primul din ele scria Progenitura ale satanei, Ioane cu deformații. 666. Intră el acolo. Vasilică, Vasilică. Nu răspunde nimeni. Iese de acolo, mai era un singur salon. Atâta scria pe ușă. Vasilică.